lansăm astăzi un program menit să, pe de o parte, să faciliteze creșterea economică în România, iar pe de altă parte, să faciliteze în acest scop accesul în principal a întreprinderilor mici și mijlocii la fondurile europene. Noi, ca și guvern, suntem, pot să zic, extrem de fericiți când apar astfel de inițiative care pot crește sau sunt sigur că vor crește rata de absorpție a fondurilor europene. Pentru că știm cu toții despre orice fond sau buget este vorba, noi nu avem probleme la idei, nu avem probleme la implementare, în schimb putem să avem probleme și chiar avem de foarte multe ori la proceduri, la pregătirea aplicațiilor de a transforma ideea în proiect, plus că este greu să găsim și partea de cofinanțare, deci întotdeauna aud că bine, statul ne sprijină cu 80%, 60%, 50% din proiect, dar de unde iau eu restul banilor, mai ales dacă vreau să fac un proiect mai mare. După ce am câștigat un proiect, este la fel de greu să și urmărim și să, într-adevăr, să ajungem la rezultatele dorite. Aici, iarăși, nu e greu să cumpărăm o tehnologie sau să cumpărăm sau să construim ceva. E mult mai greu să respectăm procedurile cerute de acea schemă de grant sau să raportăm exact cum trebuie. Deci vreau să felicit încă o dată pentru consorțiul, pentru această idee de a susține potențialul beneficiar de la primul pas până la ultimul pas în implementarea proiectului. Sigur, ca Ministerul Comunicațiilor și Tehnologiei Informației vom finanța prin fonduri structurale creșterea competitivității întreprinderilor mici și mijlocii prin utilizarea tehnologiilor de IT și comunicații. Chiar în noiembrie, sau până la sfârșitul acestui an, vom lansa primele două apeluri de proiecte, unul fiind dezvoltarea e-economiei, adică vom finanța orice soluție de e-business, mai precis orice suport pentru sisteme informatice integrate și alte aplicații electronice pentru managementul afacerilor. Deci, știți foarte bine, e vorba de ERP-uri, de CRM-uri, soluții software pentru producție, îmbunătățirea managementului, implementarea sistemelor de business intelligence. Rata de cofinanțare pentru componenta de investiții, deci pentru echipamente și soft, este de 65%, de 65% se pot aloca din finanțările europene, iar restul de 35% trebuie suportate de către beneficiar din alte proiecte, din bugetul propriu, din credite și așa mai departe. La fel, tot în noiembrie, o să lansăm și apelurile pentru susținerea dezvoltării sistemelor de comerț electronic. Deci aici soluții de la cel mai simplu portal de prezentare a produselor până la soluții pentru susținerea tranzacțiilor complete de comerț, de la licitație până la plată electronică, toate aceste sisteme vor fi finanțate din fonduri structurale, tot așa cu 65% plată de cofinanțare. Urmând ca anul viitor să pornim și proiectele pentru infrastructura de bază, deci pentru cei care nu au acces la internetul de bandă largă sau nu au infrastructura de bază, servere, calculatoare, pagini web, pot aplica și ei anul viitor pentru astfel de proiecte mai simple.
If you look at the European Union level, it's about 20 million SMEs, roughly, you know, more or less. When you do surveys and you realize that, you know, about 45% of the SMEs are aware of these structural funds, whether they are at the EU level, at the regional level, or at the national level. Interestingly enough, when you go deeper and you zoom on these 45%, what you realize is that only 4% of the total population, you know, of course, applied for grants. So did a kind of, let's say, structured way for application. And if you zoom again, only 25% of these 4% got something, a funding. So the 25% of the 4% means 1% of the total SMEs in Europe. So the UGA process initiative started with this acknowledgement that we need, as the SME are the most vibrant community in terms of dynamic of the country, how can we help, how can we contribute with many partners, in fact, to bridge this gap between funds and accessibility of the funds. So UGA, for example, Central Eastern Europe, for example, we started the UGA initiative in a few countries such as Slovakia, Slovenia, Poland, Czech, Hungary. And in this country, over the last, since let's say late 2004 and up to now, we have been able to raise, helping them through advisors, and I will explain you what was the process, we raised $128 million of funds for SMEs in these six countries to increase competition in the country and to be ready to fight, in fact, the global, you know, landscape. Or to be, in fact, to invest in some, let's say, innovation that, you know, will help people to be stronger and on different areas. So it has been successful. And the reason why we wanted to do that, and we are so happy, you know, to be here, you know, all as a team here, is that we have enough experience now on what works, how to make it better, and with more impact. Just to give you a nice example, on this $128 million, the rate of application who got an award moved from 25%, which was the average of EU so far, to 84%. So you come close to a kind of almost one-to-one application to reward, which is a phenomenal process. And, you know, we need to set what are the kind of the right goals we need to have for Romania, but I feel very good about this. So now, let me tell you what it is all about. First of all, what we are launching today, along with Transylvania Bank and Hewlett-Packard, we launched, in fact, the official UGA program for Romania. It's a great initiative, and we have, as I said, a lot of experience. The way we are going to do it is, you will have, I think, on the background that we gave to you, all the information about the website, which are collecting, in fact, first of all, the gathering of the information to make it easier to SMEs who sometimes don't have the resources, nor the time to focus on, you know, which are the right path to go and to access the information. So these websites and web portal are based to just summarize everything such a way that you can access to a different funding and you can see which one, you know, fit you the best with what you have to achieve. The next step, which is a very important part of the process, and this is where, you know, P&O consultants are here, is, of course, the success comes with some people, professionals, who know how to advise on building a case before the submission. And this will be done from a very first, you know, consultancy free of charge, you know, from the advising perspective, and of course we can go deeper, and then there will be some dedicated services that the company will be able to share with the different ones. But these advisors will really help to shape the right way to reach this 84%, let's say, success that I was sharing with you with the other countries. The good thing is that not only we are launching in Romania, October has been also a month where we launched it in Bulgaria. I'm also pleased to say that within the next few weeks I will launch it in the three Baltic countries, in Lithuania, Latvia and Estonia, but also in Cyprus and in Malta. So that means that the 13 EU countries of Central Eastern Europe will be covered by, in fact, the EU UGA initiative. So with that, I think I feel very excited. I think it's going to make a tremendous impact in the country. HPC Microsoft sunt parte a acestui consorțiu în toate țările Uniunii Europene. Banca Transilvania este unul dintre partenerii inițiative EUGA în Romania. Free expertise about public funding.